Deci am fost foarte liniștită. Deci la istorie am fost mai liniștită decât la română. Roxy, de ce ai decis să faci pregătirea la istorie? Ce dificultăți întâmpinai? Eram paletă la istorie înainte. Adică chiar pot să zic că eram paletă, pentru că eu m-am transferat de la Real la Uman chiar în clasa 12-a. Deci eu până în clasa 11 am fost la Matinfo și după m-am transferat la Filo. Și mi-a fost greu la istorie, pentru că eu până atunci am luat istoria în râs, cum o ia fiecare elev, cred că de la Real și da, să ajung să dau bacul la istorie, care e o materie care nu-mi plăcea și o uram din tot sufletul meu, a fost un pic greu și de-aia am decis să iau meditații la istorie Și cum ai aflat despre cursul meu la istorie? de pe Instagram. Cred că scrollam, nu știu, vorbeam foarte mult de istorie și la un moment dat am dat așa, mă uitam la reel-uri pe Instagram și te-am văzut pe tine, mi-a apărut și am intrat pe profilul tău și prima dată cred că ți-am scris, adică da, ți-am scris că vreau materialele gratis și după am vorbit mai mult și na, am ajuns de am intrat și am... Și în ce lună te-ai înscris la curs? În decembrie, cred, sau în noiembrie, nu, în decembrie, că ți minte că ai postat tu pe Insta că ai o surpriză pentru noi de sărbători și așa, și cred că în decembrie, da, și în ianuarie am început. Iar la începutul pregătirii cu mine. Cunoșteai deja material la istorie? Așa ce am făcut pe la liceu, adică mai știam, na, la Romanitatea Românilor puțin și ceva din constituirea statelor medievale, dar puțin de tot, adică Și de la 1 la 10, la ce nivel erai când am început pregătirea? să zic 4, 5, nu eram chiar de 1, 2, 3, dar eram, na, nu eram nici bine. Eram acolo undeva la mijloc spre prost. Bun. Și în cele din urmă, ce notă ai obținut la examenul de bacalaureat? 9,70 am obținut la BAC. Și la simulare 9,30. Super. Te felicit. Mulțumesc. Chiar meriți nota asta și e o notă să știi foarte frumoasă. Mulțumesc, da. Am și învățat mult pentru ea. Și cum ți s-a părut materia primită la curs în comparație cu lecțiile de la școală? Mult mai bine structurată și mai pe înțelesul nostru. Adică mi s-a părut că tu le-ai făcut așa ca și cum ar fi o poveste și era mult mai simplu de asimilat și mai ales că te și auzeam pe tine cum povestești și mai ziceai și alte chestii extra. A fost mult mai ușor de reținut. Practic nici n-a trebuit să te chinui. Așa doar că, na, le-am transcris noi pe caiet și ce-am mai auzit și cred că a fost de ajuns ca să le reții. Eu una chiar nu le-am mai învățat pe lângă. Cursul știm că s-a desfășurat în mediul online. Ți s-a părut un obstacol, un inconvenient de a învăța în online față de o pregătire fizică? Nu, a fost chiar mult mai ușor. Adică am stat acasă și mi-a convenit mult mai mult decât să mă iau să vin de la liceu să plec, să fac naveta sau nu știu, eu și din mediul ăsta rural și atunci mi era mult mai greu să ajung la meditații decât poate un copil care stă la oraș sau așa. Deci mi-a fost mult mai bine, sincer. Mi-a prins mult mai bine și cred că am și economisit mai mult timp. Și cum au fost pentru tine întâlnirile săptămânale din cadrul cursului? Ce ți-a plăcut cel mai mult? Cred că jocurile pe Kahoot îmi plăceau mult, că mai pierdeam din timp, de nu mai rezolvam atâtea exerciții, glumesc. Și jocurile pe Kahoot și că ne puneai melodii la început și că era așa o atmosferă din asta foarte prietenoasă. Toată lumea era drăguță. Și nu ți-a fost teamă de faptul că a trebuit să achizi tot cursul integral încă de la începutul pregătirii? Ba da, puțin. Adică mi-a fost teamă să nu fie o sumă din aia super mare, dar chiar n-a fost probleme. Adică, na, a fost o înțelegere, cred că, de ambele părți și asta a contat cel mai mult. Hai să vorbim puțin și despre mentorul pe care l-ai avut alocat. Cum simți că te-a ajutat și cum a fost interacțiunea cu el? Prima dată am avut-o pe Nicoleta și după pe Ștefan. De fiecare dată când le-am scris, mi-au răspuns, cred că în timp util, adică n-a fost să zicem că le-am scris azi și mi-au răspuns mâine, poimâine, deci chiar în ziua aia, cred că într-un interval de 5-10 minute și chiar m-am înțeles foarte bine, că eu am și vorbit așa foarte dedicați și înțelegători. Mai ales Ștefan, că țin minte că cu el am avut discuția asta pe esee, că eu le dezvoltam foarte mult și scriam foarte multe chestii pe lângă și el mi-a zis că nu trebuie și mereu îmi zicea că să nu mai scriu, că ei au fost foarte simpatici amândoi. Bun. Deci te-a ajutat feedback-ul lor. Da, chiar m-au ajutat. Poți spune un top 3 a lucrurilor care ți-au plăcut cel mai mult din cadrul cursului? Modul de pregătire, cred că și tu, adică de tine că am empatizat foarte bine cu tine, adică cred că toți, că și asta e foarte important, și ora, care era mai mult decât perfectă, la 6, deci Să înțeleg puțin. La ora aceasta 6, ți s-a părut că era cea mai rezonabilă, nu? Fiindcă puteai să faci da, toate lucrurile pe timpul zilei, iar seara puteai să te ocupi de istorie, nu? da, exact.
Deci cred că era accesibilă, adică chiar era accesibilă pentru toată lumea intra și Și ce griji ai avut în legătură cu examenul de bacalaureat? înainte de curs am avut foarte multe griji. După curs chiar n-am mai avut griji, am fost foarte liniștită, mai ales când am mers la bac. Deci m-am simțit ca și cum eram la pregătire. N-am avut nicio problemă. Te recomanda și altor elevi să participe la acest curs? Da, și chiar le-am recomandat și acum și le recomand și la anul și o să le recomand tot timpul să participe la cursul ăsta, chiar merită. Deci chiar merită.